La Chișinău are loc expoziția de origami prilejuită sărbătorilor de iarnă. Centrul Origami, în parteneriat cu asociația Ikinobo, a dorit să aducă evidența cât de bogată este arta hârtiei, astfel organizând o expoziție la nivel național. Мы находимся с вами в Музее археологии и истории Молдавии, где начала свою работу выставка «Ламул-Цань». Выставка, в которой мы хотим показать, как мчится год тигра к нам из страны восходящего солнца в Молдову. Выставку делал Центр оригами и Центр Икинобо. Все работы, которые вы увидите сейчас, они все сделаны вручную. Они сделаны в технике очень древней, в технике оригами. И что самое главное, они сделаны руками наших ребят. Нам очень помогли в этой работе детки лицея Петрумовилы. И поэтому я вас с удовольствием приглашаю посмотреть эту выставку. Evenimentul este găzduit de Muzeul Național de Arheologie și Istoria Moldovei. Muzeul Național de Arheologie și Istoria Moldovei organizează tradițional, în perioada sărbătorilor de Crăciun, niște manifestări, niște sărbători pentru copii. În special ne adresăm copiilor din școlile internat. Anul acesta nu a fost și el, adică nu am ieșit din obicei și am făcut tot niște sărbători în colaborare cu Centrul Origami din Moldova și Centrul de Ikebana Ikinobo. De asemenea, împreună am realizat o mică expoziție dedicată sărbătorilor și am organizat niște masterclass-uri pentru copiii din școlile internat din municipiul Chișinău. Expoziția va fi deschisă pentru vizitatori în fiecare zi, cu excepția zilei de vineri, de la ora 10 până la 17. Vă informăm că etimologic cuvântul origami, de origine japoneză, este format din oru, care are sensul de a îndoi, și kami, cu sensul de hârtie, deci hârtie îndoită. Numele de origami a fost adoptat în anul 1880, până atunci arta plierii hârtiei fiind denumită oricata. Formele care pot fi realizate prin această artă sunt legate de imaginația celui care pliază hârtia, dar există și categorii de forme tradiționale.